Bun venit la primul episod de Gun Game 2, un nou minigame pe acest canal. Scopul jocului este să omorâți pe aceștia pentru a face level și cu cât se omorâți mai mulți pe parcurs să primiți armuri pentru a omorâ pe alții cam de levelul ca tine. Dar când mori, ți se scade câte un level. Dar poți să rămâi cu... Deci dacă ești de level 100%, rămâi cu 99 și dacă la 100%... Wow. Vedeți? Acum la mine mi s-a schimbat într-unul. Și acum trebuie să avem grijă să nu mai murim. Nu înțeleg care e diferența față de 1 față de 2. Dar cel puțin ne păstrăm locul de 1. Ok. Stăm mițel în casa asta. Haideți. Sperăm să... Uiteți, și levelul 1 este Mexicanul. Hai, că sare ăla. Hopama! Hopama! Ok, un kill. De fapt, da, un kill. Bă, cum am împins ăla. Da, de unde și-au ăia armuri? A, da, la level 5 primești o anumită armură, cred. Haideți să ne facem de level 5. Ăsta e de level 3. Bă, la level 3 primești topor de piatră. 2. Ai, bă. Adică să omor 3 deodată. Shit. Hi boys, boss. The fucking man. Fucking balance man. Mi se pare că am văzut-o pe aia cu shift-ul. Nu am văzut. Bă, ce? Am văzut un mic pac. Nici pe ușă nu mai știu să ies. Hai, oh my fucking gosh! Level 3. Gata. Punct. Să facem o mică diversiune. Wow! Doamne! Doamne! Deci ies eu și... Holy shit! Unde e ăla? Nu, cred că l-am omorât. Așa nu mi-a luat deloc de merge. Haideți. Facem PvP cu aia de level 1. Aia sigur îi batem. Sau de 2. Dar de 5 nu. Sau și de 5.
Oh, fucking shit. Gata, așa ne pauză. Intrăm pe primul. Cam toate sunt la fel, dar mă rog. La fel. Doamne. Oh, băi, ce lag mi-a dat. Shit. Cel puțin suntem de level 2. Încercăm să nu prea fim des de level 1. Shit. Oh, fuck. M-a speriat. What? I-au făcut teamă. Zboară până în China, fluturașul. Zboară până în China, Luca cu fărașul. Ce rimă am făcut? Opa, fuck. Hai. Fuck, trebuie să facem level 3 odată. Vă și voi cum se bate aia. Trebuie să facem level mare. Vine Luca cu fărașul. Hush, man, fuck. Oh. What the f... Oh, fucking shit, the holy shit, să-mi bat picioarele. Nu joc foarte mult cu fuck și shit. What the f... Shit. Ok, boss, bă. Oh, shit. Vă cam plictisit când vedeți că ne batem așa toți. Ca nebunii peste ceilalți. Hai, yes.
Franklin, Boba Fett. Mamă, eram și eu de level 3. Mă aplaudam singur. Dar după aia a venit Boba Fett. Ok, mă aplaud singur. Oh my fucking shitting. Mori! Blestemată să fii mamaie! Mamaie Nicolae! Wow! Ok. Thank you. Hai, bă, de ce are ăla cu mine? Și că am atât cu asta, sper să apăsați de like și